în România și nu s-a mai întors niciodată la noi, în viață. Așa a fost să fie. Eu n-am știut niciodată nimic exact cum s-a întâmplat. Deci, 100%. E scurt, am primit un telefon și mi-a spus că l-au pușcat în cap. Și atât. Altceva, noi n-am mai știut nimic. De-aia spune că suntem șocați că după 20 de ani vine cineva să facă un film. Nadrense, Mecklenburg-Vorpommern, 29. Juni 1992. Zwei Erntearbeiter entdecken von ihrem Mähdrescher aus etwas im Getreide liegen. Bei näherem Hinsehen erkennen sie die Körper zweier Menschen. Sie fahren mit dem Mähdrescher Richtung Dorf, um Hilfe zu holen. Hinter ihnen steht das Feld in Flammen. Kriminalhauptkommissar Uwe Brandt, Polizeiinspektion Anklam, 12. September 2011. Also es war so. Wir hatten jede Nacht Grenzübertritte. Wir brauchten viele verschiedene Gutachten. Und der zweite, naja, geröchelt, sag ich mal. Geatmet. Ein bisschen geatmet hat er noch, der war auch Schluss. Hat Sie denn jetzt irgendwie Polizei oder so Sie jemals danach gefragt, ob Sie das Nein. Mulți ani. Aceeași vi s-a visat. Că parcă ieșea el de undeva și spunea că n-am fost eu. Aceleași cuvinte, aceeași lume, că ieșea din altă parte și îmi spunea că n-am fost eu.